De foarte multe ori, dacă în copilărie am simțit că nu contăm atât de mult, ne-am făcut poate o promisiune tacită că atunci când o să creștem mari, o să facem atât de multe lucruri încât să devenim indispensabili și foarte importanți pentru cei din jur. Și vedem asta atât la marile personalități ale istoriei, la Hitler, la Alexandru cel Mare, la, nu știu, Stalin, la Napoleon. Vedem că toți erau oameni cumva mici de statură și nu aparțineau locului, erau din alte țări, din alte locuri și apărea poate acel sentiment de sunt neînsemnat, așa că trebuie să fac ceva măreț, trebuie să fac ceva foarte important ca să câștig de fapt putere și să câștig de fapt influență și să fiu cineva. Și asta în zilele noastre se traduce prin a ne implica în cât mai multe activități